Știai că există un fruct care este simultan dulce, acru, sărat, iute și amar? Nu degeaba poartă numele popular de fructul cu 5 arome. De fapt, este vorba despre schisandra, o liană care îți oferă o experiență senzorială pe care nicio altă plantă nu o poate egala. Se folosește de mii de ani în medicina tradițională chineză, unde se spune că cine o consumă zilnic își recapătă energia, vederea îi devine mai ageră și pielea îi strălucește mai frumos. În plus, este și un adaptogen puternic, adică o plantă care pur și simplu îți învață corpul să nu se mai lase doborât de stres. Și partea cea mai bună? Deși arată ca o liană exotică, rezistă incredibil de bine la noi, chiar și la geruri de minus 35 de grade Celsius. Vrei să guști și tu fructele cu 5 arome? Intră pe sweetgarden.ro și plantează schisandra.